Parcul natural Lunca Mureșului adăpostește o impresionantă biodiversitate, aici găsindu-se un mare număr de specii, protejate prin tratate și acorduri internaționale și legi interne. Aproape 40% din suprafață este acoperită de păduri. Arboretele de stejar, pedunculat și frasin sunt preponderente în această zonă. Toamna, peisajul parcului este cuceritor. Parcurgând traseele marcate, se poate ajunge la unul din afluenții Mureșului, Mureșelul. Pentru urmărirea păsărilor, administrația parcului a construit un observator ornitologic. Astfel, o nouă oportunitate este adusă în fața iubitorilor de natură. Observatorul este amplasat în apropierea mănăstirii Bezdin, pe un teren inundabil, un adevărat paradis pentru păsările de apă, mai cu seamă în perioada inundațiilor. Un alt observator a fost special construit pentru urmărirea mamiferelor mari în libertate. În acest modern amplasament, administrația parcului a creat turiștilor posibilitatea observării animalelor sălbatice mari în mediul lor natural. În funcție de perioada din an în care este vizitat parcul, aici se pot vedea ciute, cerbi falnici, familii întregi de mistreți sau căprioare, precum și nenumărate specii de păsări.
În toate anotimpurile, parcul reprezintă un important loc de cuibărire și pasaj pentru circa 200 de specii de păsări, multe dintre ele fiind sub un regim strict de protecție pe plan internațional. O mică parte din păduri este plantată cu arborete exotice, cum sunt plopii euroamericani, nucul negru sau chiparosul de baltă. În decursul întregii istorii a omenirii, am depins de biodiversitate, care ne-a hrănit sufletul și ne-a asigurat existența. În prezent, rolurile s-au inversat și soarta biodiversității depinde de modul în care modelăm viitorul. Parcul natural Lunca Mureșului a fost creat în primul rând pentru a proteja peisajul și resursele sale naturale, fiind totodată un loc de recreere și relaxare pentru turiști.